Super bine vă regăsit la primul nostru episod. Astăzi o să mergem să minăm în Marea Mină. Să vedem dacă găsim ceva diamante. Am un pic lag, da, văd. Da, îmi pare rău. Stai că acolo nu știu ce era. Sper să ajungem repede în mină pentru că am minat foarte, foarte mult. Dacă văd că mă susțineți, o să facem și live-uri. Nu. Așa. O să facem și live-uri. Da, deci... Wow, uitați cât de departe îi. Cum să ajungem acolo noi? Un mare lag. Nu știu de ce, dar e ok. Mi-a apărut bulele acolo. Aoleu, la cât am sărit, mi s-a dus și mâncarea. Gata. Dar trebuie să ajungem acolo foarte repede. Foarte. Iarăși ne s-a terminat 2 pulpe deja. O să fugim. Uitați-vă cât de departe îi. Am minat foarte mult. Adică eu ăsta am zis, am găsit niște diamante și am zis, dacă tot am găsit diamante, hai să facem și, hai să ne apucăm și de YouTube. Ne-am apucat acum de YouTube. Și acum o să minăm, să vedem dacă găsim diamante. Da, uite, am ajuns, în sfârșit. Aoleu. Gata? Dar stai că aici o să pice. Fac câte 2. Noroc că ne-a dat din ăla că ne trebuie pintele stil ca să putem ne face portalul spre Ned. Da, o să mergem și Ned. Dacă dați acolo mare subscribe și like. Stai să iau toate astea aici. Aoleu, dar eu sar peste. Să mă duc așa. Nu. Ok. Nu prea știu să minez. Da, mult este din asta. Serios? Găsit dirt? Aici sus avem noi ăsta. La ce strat suntem și noi tot timpul nu ne interesează ăla primul sau ultimul, ne interesează ăla de mijloc. Și la stratul 11 pot găsi diamante. Ce repede sparg. Am și un șans 2 pe ăsta pentru că am făcut rost de diamante, ne-am făcut multe din astea și am găsit și un sat și am zis hai să mă mut în sat. Oricum am prea multe lucruri, iau niște lemn și fac niște chesturi.
Și da. Și ne-au făcut chestul și ne-am mutat aici în față. Stai, nu pot să-mi pun... Nu pot. Eu cred că pot să pun în mâna cealaltă, dar nu pot. Da. Știu că n-am mai zis nimica. Îmi pare rău. N-am prea ce să zic. Ce să mănânc un pic. Adică în celălalt episod facem portalul și o să mergem. Iarăși am dat de ok. Eu nu vreau să mă pierd, deci nu o să stau să mă uit în cave ăsta, deci nu o să stau să mă uit prin el. Adică o să fac pur și simplu. Uite ce-am făcut. Stau pur și simplu și o să fac asta. Să punem și o torță. O las și ne trebuie foarte mult. Poate mi se strică pickaxe-ul ăsta și ar trebui să ne facem. Dar mai am diamante. Mai am multe diamante pentru că eu pe seria asta mă joc foarte mult. Deși da. Am văzut tocmai acolo un chef în față. Ați văzut și voi, nu? Ok. Adică dacă noi acum facem încă... Eu zic să... stăm așa și... să facem aici așa. Da, v-am zis că o să ieșim. Și... trebuie să acoperim... Aici ajungem? N-ajungem. N-ajung. Gata. Așa. Acum să pun numai torțe, că nu o să mai avem lumină. Uitați ce este acolo. Da, hai fratele. Ok, deci noi trebuie să mergem noi undeva și nu o să mai țin mult episodul ăsta, deci mie îmi pare rău foarte mult că o să-l mai țin mult. Nu știu câte minute am făcut până acum. 10 minute, îmi pare rău. Se vede deja că acum să închid episodul ăsta, o să minăm altă dată. Îmi pare foarte rău. Vă las, nu uitați să veniți să
canalul meu, Larisa Briscan. Haideți pe canalul meu și eu să mai fac eu videoclipuri. Deci, stați. Deci, eu vă las. Pa, pa!